2 GB pe lună. 1 giga. Aproximativ 2-3 GB. De la 4 până la 6. 7, mai mult poate. 12 GB. 70 de lei pe lună. 75. 200 lei. Pachetul la 350. Plătim 150 lei. 200. Eu achit pentru fiecare megabyte consumat, cu cât mai mult cheltuieli, cu cât mai mult plătesc. Да. Было бы неплохо тратить еще меньше. De ce nu? Все это хотят, конечно. Sigur. Deci eu vreau să am mai mult trafic internet inclus în abonament, dacă migrez la abonament, dar evident să fie și un preț rezonabil. Сейчас я переплачиваю, и поэтому я хочу менять свой пакет. Eu plătesc pe lună 100 de lei pe 2 GB, dar vreau să plătesc mai puțin. Interesant. Супер. O să trec la oferta asta. Да, как раз перешла на один из пакетов, которые мне предложили. 145 леев, 6 гигов в месяц. В принципе, достаточно неплохое предложение. Este o promoție, am Chiar pare avantajoasă și cred că e ceva bine de încercat. foarte convenabil. Un ban în plus în buzunar și un internet nelimitat, asta la nimeni nu încurcă. Мне предлагали гигаферт на 145, но так как я люблю интернет так на широкую ногу, то взяла абонемент за 200. Oferta de la Mulcel îmi pare bună și accesibilă, aș vrea să încerc. Ca să spui cuvinte importante, nu ai nevoie de ocazii speciale. Cu Giga ofertă de la Molțel, vorbești până la nelimitat zi de zi și nu trebuie să te limitezi atunci când vrei să fii online permanent. Giga oferta se extinde. Treci la abonament Molțel și beneficiezi de 20% reducere la toate opțiunile abonament, ceea ce înseamnă că poți suna și naviga pe internet la viteza 4G mult mai ieftin.